Bun găsit tuturor la horoscopul lunii ianuarie 2021. Ianuarie 2021 va fi o lună haotică pentru mulți oameni. În prima lună a acestui an, în mod clar, nu merită să vă investiți toate eforturile, timpul și capitalul în întreprinderi ambițioase. Este mult mai rațional să petreceți această lună cercetând cu atenție terenul pentru afacerile viitoare, recuperându-vă încet după o lungă vacanță, dedicând timp sănătății. Evenimentele din ianuarie, în ansamblu, vor fi pozitive pentru mulți, deși este încă dificil de înțeles unde vor conduce și ce consecințe vor avea. Anul 2021 va fi dominat de planeta roșie. Este obișnuit să se numească Marte războinica, a cărei poziție retrogradă provoacă dezastre naturale și catastrofe sociale. Prima veste minunată este că pe tot parcursul lunii ianuarie și în toate lunile următoare din 2021, Marte nu va fi retrograd. Aceasta înseamnă că ar trebui să ne așteptăm la asistență de la planeta roșie, nu la dezastre. Deja în ianuarie va deveni clar că cea mai persistentă și îndrăzneață dintre planete este capabilă să insufle aceste calități în caracterul chiar și a celui mai modest om. A doua planetă prietenoasă pentru noi va fi Saturn. Domnul timpului este calm și fără grabă. Aceste caracteristici se vor încadra armonios în atmosfera din ianuarie. În puterea lui Saturn merită să dedici timp planificării afacerilor viitoare, întocmind un plan detaliat și găsind surse de reîncărcare a energiei. Saturn și Marte ne oferă pace și stabilitate în majoritatea sferelor vieții, dar datorită uniunii lui Mercur cu Uranus și poziția retrogradă a acestor planete, nu va permite majorității să atingă noi înălțimi într-o lună în general favorabilă și calmă. Mercur, supravegherea succesului material, te va obliga să strângi centura. Ianuarie, cu siguranță, nu este potrivit pentru achiziții majore sau pentru începutul dezvoltării financiare. La rândul său, Uranus negativ ne va priva de idei prospere și luminoase. De aceea, mulți, deși vor simți o creștere a forței și energiei, nu vor găsi direcția în care ar trebui să fie folosită. Jupiter va favoriza semnele de apă, Racul, Scorpionul, Peștii și semnele de aer, Balanța, Vărsătorul, Gemenii, la începutul anului 2021. Va exista dorința de a reuși în afacerile profesionale sau de a crește statutul public. Luna aceasta va da tonul caracterului anului, dacă va fi cheltuit pentru un studiu cuprinzător al realizărilor viitoare. Reprezentanții elementului Pământ, Capricornul, Fecioara, Taurul, în ianuarie 2021 pot conta pe o atitudine favorabilă din partea iubitoarei Venus. În timp ce lumea se trezește din somnul de anul nou, semnele enumerate pot întâlni dragostea, pot înregistra o căsătorie, pot experimenta o pasiune puternică pentru o persoană deja familiară. Elementele focului, leul, săgetătorul și berbecul vor fi susținute în mod neașteptat de Neptun. Cea mai emoțională dintre planete va învăța aceste semne să găsească plăcere. Acesta este un moment bun pentru informare și introspecție aprofundată. Capricornii, în ianuarie 2021, vor trebui să facă față perioadelor de nefuncționare în multe cazuri. Un mediu planetar nefavorabil pentru acest semn se va manifesta atât în evenimente majore, cât și în lucrurile mărunte de zi cu zi.
Unii nativi nu vor putea face o achiziție planificată de mult timp. Alți nativi vor fi obligați să abandoneze o călătorie interesantă. În același timp, comunicarea cu cei dragi, prieteni și familie va oferi o plăcere de neuitat. Aceasta va deveni o adevărată ieșire pentru Capricorni într-o perioadă atât de stresantă. Este de așteptat schimbări de dispoziție foarte pronunțate. Vei fi prea receptiv și sensibil, iar cea mai mică supărare te va scoate din balamale. Încearcă prin toate mijloacele să te controlezi. Fii deosebit de precaut cu privire la gândirea critică, pentru că mai devreme sau mai târziu, observațiile tale dulci și amare se vor întoarce asupra ta. Întoarceți limba de 7 ori înainte de a vorbi, având grijă să te protejezi pe tine mai presus de toate interesele. Capricornii, desigur, nu sunt cei care își pleacă capul în fața circumstanțelor. Tot ce se întâmplă în destinul tău în timpul lunii ianuarie vei îndura cu demnitate. Moralul va fi întărit de patronul planetelor conducătoare. Vorbim aici despre liderul tradițional al acestui semn, Saturn. El nu va permite să te lase pradă eșecurilor neîncetat și te va face să crezi în tine însuți și să privești cu îndrăzneală ziua de mâine. Pe lângă Saturn, Venus va fi de partea Capricornilor pe tot parcursul lunii ianuarie. Planeta care supraveghează aspectul senzorial, emoțional și dragostea te va ajuta să îți dai seama că cei dragi sunt colacul tău de salvare cu care vei putea supraviețui în vârtejul vieții. Este timpul să afli de ce luna ianuarie pentru Capricorni va avea o culoare generală negativă. Natura tensionată a acestei luni se va datora unirii planetelor antagoniste Mercur și Pluto. Din vina lor, chiar și lucrurile care au fost planificate până în cel mai mic detaliu vor deveni de multe ori de nerezolvat. Luna aceasta nu este cu siguranță potrivită pentru achiziții mari, pentru a vă investi capitalul în orice proiect, pentru o strânsă cooperare cu colegii de muncă sau cu un nou partener de afaceri. Fii extrem de atent în toate și întotdeauna. Mulțumită sprijinului lui Venus, Capricornii vor putea observa o renaștere plăcută în sfera sentimentelor în timpul acestei luni, să zicem, înghețate. Reprezentanții familiei acestui semn vor fi surprinși să observe că dezacordurile din trecut cu un partener de căsătorie s-au cufundat în uitare, iar comunicarea a devenit mai romantică. Cei care visează la dragostea adevărată vor putea întâlni pe cineva cu care să înceapă o relație aproape perfectă în mijlocul acestei ieri. Adevărat, Capricornii conservatori nu își vor permite să se arunce în acest roman de dragoste. Veți prefera o apropiere lentă cu o nouă cunoștință și astfel veți construi o aură de mister atrăgătoare în jurul vostru. În ianuarie 2021, relațiile cu cel ales vor da multă bucurie. Dezacordurile care v-au împiedicat să trăiți împreună vor fi rezolvate spre bucuria reciprocă. Te vei simți bine și confortabil cu persoana iubită. El va începe să-ți ghicească dorințele și să le îndeplinească cu mare plăcere, iar tu însuți îți vei exprima disponibilitatea de a face mici concesii. Dacă relația ta a început destul de recent, aceasta se va dezvolta armonios, cu condiția să nu te aștepți ca partenerul tău să vorbească despre sentimentele sale față de tine. Desigur, este frumos să auzi mărturisiri, dar încă nu este timpul. Prima parte a lunii, sub conducerea lui Mercur, va fi favorabilă eforturilor intelectuale din orice domeniu. Studenții și cercetătorii, în special, vor obține rezultate excelente. Acesta
va fi un moment bun pentru a lua în considerare o călătorie pentru studii sau pentru a începe să înveți o limbă străină. Vizitați biblioteci, ambasade, locuri culturale și veți avea ocazia să vă lărgiți orizonturile. Probleme care sunt foarte probabil să se întâmple în afacerile profesionale. Capricornii ar trebui să le întâmpine cu o stare de luptă. Nu permiteți nimănui să vă pună bețe în roți și să vă interfereze cu munca. Comunicarea strictă și restrânsă cu colegii de muncă te va proteja împotriva potențialelor probleme. Continuă să-ți demonstrezi profesionalismul și problemele vor dispărea în curând. Problemele care apar în activitățile profesionale ale Capricornilor în prima jumătate a lunii ianuarie vor fi rezolvate până la începutul lunii februarie. Dacă șeful tău decide să-ți limiteze puterile, nu te descuraja și nu te certa. Îți vei atinge obiectivul doar puțin mai târziu. Continuă să mergi către obiectiv și crede în tine, iar circumstanțele necesare vor ieși singure. Spre mijlocul lunii are sens să faci o pauză și să analizezi situația actuală. Dacă vei putea trage concluziile corecte, atunci te vei proteja de greșeli, de concurența nesănătoasă și de nemulțumirea șefului. Nu-ți seta prea mult așteptările și atunci vei putea evita sentimentele de nemulțumire. Antreprenorii Capricorni vor trebui să se ferească de un atac puternic din partea concurenților. Cu siguranță vă veți păstra pe linia de plutire, dar ecourile acestui atac vor fi auzite suficient de mult. Situația se va îmbunătăți, dar creșterea veniturilor nu este încă așteptată. Poziția financiară a Capricornilor în ianuarie 2021 va fi stabilă, dar este mult mai bine să vă abțineți de la achiziții mari în această lună. Mai mult decât atât, acesta nu este cel mai bun moment pentru a solicita un împrumut. În ianuarie 2021, din punct de vedere al sănătății, Capricornii ar trebui să acorde atenție stării tractului gastrointestinal. Monitorizați cu atenție calitatea produselor pe care le cumpărați și nu mâncați alimente grase și condimentate și renunțați la mâncarea rapidă tip fast food. Deosebit de utile în această perioadă vor fi alimentele care conțin fibre, pâinea neagră, legumele și fructele. Moderația va fi esențială. Mănâncă fasole verde în loc de cartofi prăjiți și bea mai degrabă apă decât băuturile alcoolice. Această perioadă, din cauza unei situații dificile la locul de muncă, poate provoca o rupere emoțională și te vei simți lipsit de forță. Somnul adecvat îți va proteja sistemul nervos. Exercițiile simple de meditație te vor ajuta de asemenea.